toate acestea, să ne zicem, Tom Godwin. Și dacă apăsăm, nu, ne odăiam, uite, până ajunge. Așa, să gen, hai să începem, gen la 95 de pe caide. Și vedem caide. Sfăpește jocul pic. E tot asta. Asta de la Moizen, ca să stai aici, așa spun eu, că fapt e Mobizen. Mai fain să nu Mobizen. Mamă. Dacă vreți să luați altă audiență, mai că partea a doua. Apoi taită, mamă, de ce-a picat odată comara aia, asif, nu cufă, nu comara asif, o picat, trece pe test, nu m-a găsit și una, am mai găsit și una, mamă, spooky. Uite, stai, bănuț, vezi că e binișor. Bă, spune, e de cât mai mult. Sper că asta e să ne duceți în câteva videouri. Sper să vină ca 20. Cred că asta să în video de până. Tot asta că să vă să ne duceți ceva. Și eu să postez des. Dar des. Păi că camă. Rezonez ecran, fac și ce ecran. Să-mi scundă la pe ăsta. Ce mai original nume care putea să spună, mă. Asta că pe TikTok. O să cap. Dacă aveam, dacă aveam că mă mănâncă să mă joc. Cam de să auziți? Hey guys, in this video I will show you how to set up this. Okay, step 1, you install this app and open. Tap allow, and tap here. Let's think 3 times and choose yes. Okay, and then you turn off your screen, and now you can try. Okay, thank you. Okay, thank you. Asta m-a făcut. Thank you very much. Thank you very much. Asta băgam. Îmi dau 20 de plete aici. Hey guys, in this video I will show you how to. Show you. O plecat direct în mintea lui. Ok, voi mă zic că filmez. Dacă urcă 10 minute pot să-mi tăia crack până 12, 13, 14, 20, 5, o oră, 2 ore, 3 ore. Că e așa. Dacă, bă, facem noi de n-avem să ne zabonați. Facem, să băgăm. O să fie mai bine. Îl postez eu. Nu fac altul, in live.
Vreau să facem un live, dar n-am 50 de abonați. Dar cred că uita eu... Oi, da, ce... Acum de-abia m-am gândit. Ce să fac, right? 50 de abonați. Facem mai neoficial. Ce nu fac și nu de abonați pe asta. Și sunt acum pe casă. Gata. Că nu e dacă e ei. Nu uitați că ce abonați și un ajutor ăsta. Un ajutor ăsta, ok? Dacă stai, nu-ți că nu fac. Și dacă sunteți mai să... Nu. Uite, partea a doua, canalul ăsta nu se aude promofă, nu se aude promofă nici. Vreți să promovezi? Așa-i. O, ce de fapt. O. Educația! Wow! Postez 12 minute. Ai 13 minute. 13 minute. Nu stai de meu. Se termină de câte și pe ecran stau. Nice to meet you. Fac jocul ăsta și nu. Nu-i da să nu te jocul ăsta, pentru că nu știu de petezi să mă multe. Uite, poate să mă stai, da, să mă stai ca pe tine. Azi dacă iau așa, probabil oamenii și tot petezi. Trebuie să găsim. Uite, gen micro, o petardă, nu să mă stai să te studenții, dar nu mă face. Că gen
Asta doar că de ce mă duc de cătez acum cu contează. Wow. Cred că o să fac reacția. Nu este special. Dacă o să fac reacția. Meu. Mă speriat. Mai de bine. Nu mă duc într-una. Stipunești, dacă stipunești. Eu știu că nu e ca. Bă, am crezut că o să ia la mișto, dar n-are ce să ia aici la mișto. Stația i-a dat peste nasul Nicu, nu mai are ce să zică. Mamă, ceat, acum vă spun, dar stai că mâine e ceva gen... Mai de mamă. Chiar nimic mai am. Nu te fac nimic. Va fi să iau și pe care noi. Da, nu e plana. Mai poate? De ce? Cred că o să construiesc. Ok. Skip rapid. Da. Sper să-i căpăm. Da. Hai să ne facem vinge rapid. Să mai pe unde un pic clipul.